Bună seara, stimați telespectatori! Acum puțin timp ați văzut, celebrându-se cu mai mult sau mai puțin fast, ziua de 27 martie, unirea Basarabiei cu țara. Sigur, manifestările pot fi puse sub semnul întrebării, cel puțin în România. Poate că această dată de referință merita mult mai mult înroșită în calendar. Am văzut la Chișinău, în schimb, un marș frumos, un marș susținut de zeci de mii de persoane, semn că acolo acest gând care ar trebui să ne domine, și anume unirea definitivă cu Basarabia, trebuie să fie permanent în mintea noastră. Dar astăzi aș vrea să discutăm despre un alt fenomen care însoțește unirea administrativă, și anume lupta spirituală pentru unirea administrativă. Resursele care stau în spatele voinței populare, resurse create atât de creatorul anonim, de creatorul popular, cât și de creația cultă, de acei mari oameni ai culturii române care în momentele cheie s-au manifestat și au dus până la urmă la ridicarea nivelului de conștiință națională. Așa s-a întâmplat de fiecare dată, începând de la 1848 sau poate chiar și înainte, dar în orice caz în 1848 prin activitatea lui Bălcescu, după aceea prin activitatea marilor creatori, nu, Alecu Ruso sau Bolintineanu și toți ceilalți, Vasile Alexandrii, mă rog, pentru că ei au fost practic cei care au învățat poporul că în unire stă puterea. A urmat 1877 cu tot felul de zvârcoliri, cu tot felul de idei pro și contra, și nu mai spun 1918, când, în ciuda aparențelor și în ciuda a ceea ce nu se comentează și nu se menționează în cărțile de istorie, ei bine, și atunci a fost necesară o convingere a celor mulți și dintr-o parte a carpaților și din alta, că este nevoie ca această inimă să bată la un loc, să bată numai și numai românește, nu ardelenește, nu în zona regatului altfel și în zona Basarabiei altfel. Au existat de asemenea și creatori care, ignorând interesele politice ale unora și altora, și-au depus viața, practic, nu numai creația, pe altarul acestui ideal național care a însemnat unirea. E bine, un astfel de creator am și astăzi în platou. Un om care, în ciuda, să spunem, vremurilor, care ne provoacă, sau mai bine zis, ne încearcă să ne ducă pe un singur drum, cel indicat de străinătate, e bine, acest om îndrăznește să fie naționalist. Îndrăznește să fie un naționalist declarat, iar cărțile lui vorbesc numai despre această idee, care este națiunea română, mândria de a fi român. Profesorul Ioan Coja. Bună seara, domnule profesor. Bună seara, dar a exagerat, domnule. Mult de tot. Cât de mult? Și în ce direcție? Sau în ce sens? Că suntem prea mulți care gândesc ca mine, care gândim așa cum gândesc eu, încât a spune că fac eu o figură aparte e destul de exagerat. Aici chiar îmi permis să vă contrazic, suntem sau sunteți mult prea puțini, suntem de fapt mult prea puțini care gândim în acest sens, astfel încât la ora actuală vedem că... Face că eu am mai scos niște cărți, am mai avut ocazia să vorbesc, dar cei care când gândesc ca mine sunt foarte mulți, și dacă n-ar fi așa de mulți, poate că nici eu n-aș avea curajul să mă pun împotriva curentului, în răspărul E foarte adevărat ce oficiale spuneți în privința dumneavoastră, dar vă contrazic în ceea ce privește ideea de ansamblu. Dacă ar exista o masă critică a persoanelor care ar gândi naționalist sau național, ei bine, nu s-ar fi ajuns la deznaționalizarea de astăzi. Nu s-ar fi ajuns ca acest 27 martie extrem de important să fie mai puțin sărbat pe teritoriul României decât, nu vă supărați, dar ăsta este adevărul, 15 martie. Pentru că 15 martie ungurii l-au sărbat în România, participanții
la sărbarea lui 15 martie în România a fost mai mare, cred, decât participarea românilor la al lor 27 martie în România. Poate greșesc, dar nu prea cred că greșesc. Greșesc, că nu, primul rând că faceți această comparație. Dacă nu s-a întâmplat în România ce trebuia să se întâmple într-o zi ca 27 martie, și ne referim amândoi acum la manifestări oficiale pe care să le tuteleze marile televiziuni, statul român, instituțiile statului, dacă nu s-a întâmplat lucrul acesta, nu înseamnă că nu există naționaliști în România. Asta înseamnă că avem de-a face cu o administrație, cu o guvernare, cu o clasă politică pe care așa zisa democrație, repet, așa zisa democrație de care avem parte, i-a ridicat în fruntea țării, acolo unde nu merită și unde nu sunt doriți. Jocul însă democratic a permis, prin abaterea de la regulile democrației, a permis să ne trezim cu oameni în fruntea țării pe care nimeni nu-i cunoaște, nimeni nu-i dorește, astfel încât ce fac acești conducători nu este semnificativ pentru atitudinea, pentru spiritul popular, spiritul comunitar. Ei nu ne reprezintă, domnule drag. Așa cum marile televiziuni, în frunte cu cea națională, nu ne reprezintă. Să dea Dumnezeu să aveți dreptate. Nu, dar e sigur asta, că nu ne reprezintă. Nu, eu am impresia că... Dumneavoastră faceți la această televiziune această emisiune, așa ați mai făcut câteva, și ce faceți dumneavoastră la această televiziune nu încape în programul televiziunii naționale, exact. Și celelalte televiziuni, așa zis, cunoscute, mari. Da. Și care își permit să facă doar o manipulare, câteodată subtilă, dar de cele multe ori grosolană, și care ne îndepărtează de adevăr. Uite, am început această discuție cu o controversă vis-a-vis de această masă critică, cum adică o numesc eu. Adică eu sunt optimist și sunt optimist pentru că sunt informat. Și eu sunt informat și sunt extrem de pesimist. Iar principala mea informație rezidă din rezultatele la alegeri. Când văd că partidele care adoptă o politică națională sau chiar naționalistă au dispărut. Văd în schimb că partidele care nu fac decât să se... Nu, domn profesor, cifrele vorbesc. Pentru că este bazat pe supoziții. Cifrele sunt realitatea, sunt informația pură. Cifrele spun altceva. Și anume că partidele care s-au închinat, nu spun vestului, ci chiar antiromânismului, au avut câștig de cauză și au câștig de cauză. Ăsta este adevărul. Dacă nu vrem să recunoaștem și să dormim cu gândul că undeva există cohorte de români naționaliști care abia așteaptă, atunci eu cred că... Există cohorte care au așteptat și care au aderat atunci când au apărut partide naționaliste. Dar ce s-a întâmplat cu aceste partide... Nu a fost o decizie de jos luată, ci a fost o decizie luată la vârful partidelor care s-au desființat, s-au autodesființat prin trădătorii care au existat în vârful PNR-ului. Iar lumea de jos i-a aplaudat pe trădători. Nu i-a aplaudat, că n-au avut încotro, domnule. S-au trezit peste noapte că PNR-ul a dispărut. Dumneavoastră le sunteți avocat? Le sunteți avocat? Eu îmi pare rău, le sunt avocat al acuzării, ca să nu sunt procuror. Despre ce? Dumneavoastră le sunteți avocat celor de jos care, spuneți, domnule, în sufletul lor au rămas naționaliști, dar au fost trădați de la vârf? Eu spun nu. Ei au fost complici celor de la vârf care au trădat. Ei sunt la fel de trădători prin tăcerea lor, prin votul lor, celor... Asta a fost, prin votul lor că lipsesc de la vot e semnificativ cât sunt de trădători. Da, și îi lasă pe ceilalți să facă joc. Că ajung să aleagă fără să aibă pe niciunul la care să... Domn profesor, haideți să revenim un pic la subiectul emisiunii. Sigur că și această controversă a noastră de început face parte cumva din acest subiect, din această temă. Pentru că am spus, niciodată un act politic nu s-a putut realiza fără o pregătire spirituală a poporului. Nu neapărat a întregului popor, pentru că în orice fenomen, că e vorba de fenomen social sau fenomen fizic sau chimic, e nevoie doar de o masă critică. Aceea pune masă în mișcare fenomenul. Nu întreaga masă, nu întregul volum.
în momentele cheie ale istoriei noastre au existat acele forțe, acei vectori care au creat această masă critică. Dar acei vectori nu apăreau dacă nu exista acea masă critică și ei nu s-ar fi simțit exponenții acelei mase critice. Apariția unor lideri spirituali este importantă. Ei direcționează ca lumea sensul în care poporul, electoratul să se miște. Dar ei nu creează un electorat naționalist. Nu creează o emulație. Sau... Adică, de exemplu, apariția istoriei lui Mihai Voivodițeazu. Dar emulația aceea nu o creează niște oameni care n-au disponibilitate pentru așa ceva. Trebuie să existe disponibilitate. Unii o au și alții nu o au și nu reacționează toți la fel. O disponibilitate, o saturație, un moment real. O disponibilitate, o educație pe care au primit-o de copii și care atunci când apare un verb înflăcărat, cum ar fi al lui Alexandrii sau al lui Bălcescu, reacționează. Da. Dar ei trebuie să existe ăștia. Nu îi creează mesajul de sus venit. Nu trezesc ei sentimentul național, ci doar îl direcționează. Sentimentul ăsta național există sub forme... Există într-o anumită latență. Poate să o numi și latență, dar acest sentiment național înseamnă comunitatea în interiorul satului, comunitatea celor care sunt pe aceeași vale, care sunt în același ținut și pentru cei care sunt mai luminați la minte și conștientizează că aparțin unei țări, unui neam, au și acest sentiment extins. Dar orice ființă umană are în gena sa, și lucrul ăsta s-a dovedit de curând, are în gena sa spiritul comunitar, solidaritatea comunitară, pe care o vedem și la animale inferioare. Da. La om, ea devine o chestiune superioară și anume sentimentul de atașament la niște valori comunitare. Sau de asociativitate, mă rog. Da. Deci, când apare un lider politic, nu el creează masa de aderență, ci masa aceea există și el îi dă un sens unic. Pentru că, alminteri, ar fi tendințe diverse care ar duce în direcții diferite. Apare liderul cu un mesaj puternic și clar și atunci aceste tendințe naționaliste, comunitare, de a acționa în favoarea găștii, a cartierului, a orașului, a echipei de fotbal, sunt o mulțime de forme de a se atașa oamenii unii de alții. Astea sunt... Și una din forma superioară este atașamentul național. Național, exact. Poate când vor veni extraterestrii vom avea și sentimentul de atașament mondialist. Națiunea care este definită de popor, de graniță, de cultură comună, nu cumva este ceva extrem de arbitrar și anume vedem la ora actuală. Nu e arbitrar. Vedem la ora actuală că anumite componente ale acestui triunghi sunt arbitrare. Gândiți-vă la faptul că mâine, poimine, marile puteri, cum fac și la ora actuală, cum au făcut dintotdeauna, stabilesc că legile internaționale se aplică într-un fel, într-o situație, în alt fel, în altă situație. Deci, automat, aceste granițe, aceste limite, care fac parte din definirea națiunii, dispar sau sunt modificate. De asemenea, poporul. Dintr-o dată deci, există o altă definire. Există o determinare naturală la mijloc, un punct de plecare al solidarității naționale înscris în gena fiecăruia dintre noi. Indivizii despre care vorbiți dumneavoastră, care ar putea veni cu niște legi, ăia sunt niște oameni anormali. Sunt niște oameni anormali. Nu m-ați înțeles, eu nu vorbesc de oameni care se abat de la... Profesor, ăia sunt niște oameni foarte normali, numai că nu sunt din România. Eu am spus de marile puteri, care la un moment dat stabilesc că granițele
care definesc, până la urmă, dat stabilesc. Să luați cazuri concrete. Concret a fost cazul Serbiei. Este cazul Serbiei. Când marile puteri stabilesc că... Ce au stabilit marile puteri? Că leagănul Serbiei, Kosovo, nu este sârbesc. Păi dacă nu mai era sârbesc, domnule? Domnule, încă o dată, așa poate să stabilească și că Transilvania nu mai este românească. Dragul meu... Sau Harghita și Covasna. Kosovo, ca entitate geografică, era preponderent albanez. Nu, ca entitate etnică, vreți să spuneți. Nu, ca ținut. Că eu sunt ținut care se cheamă Kosovo. Ca etnicitate. O regiune care se cheamă Kosovo. Există regiunea asta? Sigur că nu. Acolo cine sunt majoritari? Dom'le, e adevărat, dar... Puteți să vă întrebați erau majoritari albanezii după ce fuseseră mai înainte majoritari sârbi. Sârbii au fost majoritari în Kosovo și au pierdut acest statut și ne putem întreba de ce. Dar asta e altă discuție. Vedeți, aici iarăși intrăm pe un făgaș periculos, și anume, națiunea sârbă, mai definită prin graniță, definită și pentru... Prin graniță e greu să o definești, domnule, pentru că... Păi dar face parte din definiția națiunii. Nu granița face parte. Ba da, și granița. Statul și face parte. Limita face parte. Da, statul nu e definit prin granița. Granița e ceva care se poate muta. Nu e o chestie vedeți, aici fix. Spun și eu, bun, etnicitatea iarăși poate să fie nesigură la un moment dat. Poate să fie calculată într-un anumit fel sau un alt fel. Gândiți-vă că au existat și există state, cum ar fi Statele Unite ale Americii, în care statul american este un stat artificial. Nu a urmat... Toate statele sunt destul de artificiale. Nu sunt artificiale. Atâta timp cât sunt rezultatul unor convenții internaționale, sunt artificiale. Nu pot să spun că sunt... Trăim în granițele naturale până unde s-a întâmplat. Indiferent de nord sau de sud. Vreau să vă spun altceva dacă m-ați lăsat. America are un sistem de vot practicat mulți ani la rând în care dacă într-un stat predomina o anumită naționalitate pentru a nu se ajunge la un vot bazat pe naționalitate, se făcea o altă împărțire administrativă a votului și o parte din Minnesota, să zicem, voturile se contabilizau în Louisiana, ajungându-se la o balanță, la un anumit echilibru dorit, un echilibru dorit al etnic, al minorităților. Deci, dumneavoastră știți cumva că în Constituția Americii lipsește cuvântul democrație? Nu știam. Nu, cuvântul democrație lipsește din Constituția Americană. Așa încât, nici măcar din punctul ăsta de vedere, America nu poate fi un exemplu. Dar este totuși considerat modelul democrației. E considerat. Dar niciun caz nu pot compara, să zicem, România cu America. România are o istorie în spatele ei, o dezvoltare cât de cât organică, chiar foarte organică, în vreme ce America e o chestiune întâmplătoare care este un model și care în momentul nostru este partenerul nostru strategic și speranța că dacă nu sunt americanii... Aproape pentru nimeni, nici măcar în sistemul de vot. A copiat cineva sistemul de vot american? Nu. Iar, repet, vă aflați într-o minoritate după câte se vede. Domnule, sistemul de vot american mai funcționează în vreo țară? Asta vă întreb. Bine, este un sistem complex pentru că este o țară enormă cu o organizare. Deci, normal că nu avem cum să facem sistemul american de vot de acolo aici. Ar fi o chestie care ar fi considerată imediat nedemocratică dacă s-ar aplica acest principiu. Uite, uit acum cum se numește. Am uitat cum se numește. Dar ce vreau să vă spun este că aceste componente ale națiunii, care dumneavoastră, nu știu, militați pentru o... să spunem, sunt inatacabile și repartiția etnică. Eu vă spun că după părerea mea, domn profesor, și aici vreau să vă provoc, componenta principală a națiunii este spiritualitatea comună. Pentru că s-ar putea să întâlnesc de multe ori un etnic, mă rog, care nu vine... Spiritualitatea comună este încununarea unor... Și este și garanția, cred. Este o încununare a unor atribute printre care este vorba de limbă, de istorie comună, de economie comună și altele, de teritoriu comun și toate astea comun acceptat. Au ca esență, ca un corolar
unitatea spirituală. Da. Și componenta spirituală care le împlinește pe toate. Sigur că aveți dreptate, nu vă contrazic, dar aceasta, la această comunitate spirituală, la această împlinire a națiunii, se ajunge târziu și nu toate popoarele ajung, nu toate popoarele devin națiuni, au identitate etnică bine conturată, individualizată, așa cum nu toate popoarele ajung să construiască un stat, să edifice un stat. Statul național este un lucru aproape rar pe planeta asta în comparație cu mulțimea de popoare. Absolut, sigur. Firesc. Tind popoarele să aibă fiecare un stat, dar până să ajungă acolo, și probabil că nu se va ajunge niciodată, până se va ajunge acolo, trăiesc împreună. Bun. Sute de popoare în Rusia, sute de popoare în China și în India și mai departe. Popoare chiar, da. Dacă ne referim noi românii avem un statut, din fericire, foarte apropiat de ceea ce ar fi idealitatea. Foarte apropiat. Adică comunitate teritorială foarte dens acoperită. Acoperită, da, populată. Și pe o perioadă de timp îndelungată. Avem comunitatea de limbă și de cultură fără diferențe mari cum există în alte părți. Și aș avea, ar mai fi și, aș zice eu, un dor de unire pe care l-au avut românii și pe care alte popoare nu l-au avut. Nu l-au avut nici nemții când s-au unit, nici rușii. De aceea fac o observație aici în mod, să zic așa, inconștient, dar în mod corect. Istoricii noștri, manualele de istorie, vorbesc despre fenomenul ăsta de aglutinare a celor de același neam, folosind doi termeni. Câteodată zic unire și alte ori spun unificare. Despre români folosesc cuvântul unirea românilor, dar când vorbesc de ruși, de nemți, de italieni, vorbesc de unificarea Italiei, unificarea Germaniei, unificarea Rusiei. Și au perfectă dreptate. De ce? Pentru că unificarea s-a făcut de sus în jos la aceste țări, aceste popoare. Deseori cu sabia în mână. Da. Că n-au vrut toți să se unească. În vreme ce, să se unifice, în vreme ce la noi, la români, unirea s-a făcut de jos în sus, adică s-a creat o stare de spirit care a impus această unire și când ea s-a realizat din punct de vedere politic și administrativ, n-a existat nicio opoziție. Iar la 27 martie, basarabienii, moldovenii din Basarabia au hotărât unirea cu țara, dar au pus niște condiții. Condiții rezonabile. Să se împartă pământul, nu știu cum. Da, bine. Dar după aceea, sub influența rusească. Narodnicismul rusesc. Da, da, da. Dar după aceea au renunțat, domnule, basarabeni. Au renunțat la condiții și le-au comunicat celor de la Cernăuți. Fraților, nu mai puneți condiții cum am pus noi, pentru că noi am renunțat la condiții. În Bucovina, da. S-au dus și la Alba Iulia și le-au spus și la ardeleni. Nu puneți condiții, pentru că nu e cazul să punem condiții. Și atunci s-a făcut în toate cele trei locuri, Chișinău, Cernăuți, Alba Iulia, s-a făcut acest act al unirii fără condiții, ceea ce este absolut unic, fără precedent. Nu mai există în istoria lumii două jumătăți de neam care se unesc și nu pune nimeni nicio condiție. Așa a fost și în ianuarie 1859. Moldovenii n-au pus condiții când au zis că se unesc cu muntenii și capitala va fi la București. Exact, acolo a fost până la urmă. Au pierdut, moldovenii pierdeau. Un sacrificiu al moldovenilor extraordinar. Pierdeau, da, capitala, da, nu? Pierdeau capitala. Și cu toate astea au făcut-o cu dragă inimă, știind că interesul
național este mai mare decât ăla regional. Și având sentimentul clar că ei sunt mai întâi români și după aia absolut moldoveni. Deși, dacă este să ne luăm după opera diplomatică a lui Alexandria, lui Cogălnicianu, și nu numai a lor, ar fi avut întâietate moldovenii. Dar, în fine, asta a fost sacrificiul lor și de asta merită tot respectul. Au avut întâietate moldovenii, să spunem pe bune ce au avut întâietate când s-a decis cum să arate limba literară, limba poetică. Prin Eminescu și prin Creangă, ei au impus totuși, să zic așa, o limbă românească. Și primele cărți, primele istorii, de fapt, primele istorii ale literaturii Făuritorul și limbii române au fost este Eminescu. Eminescu. Da. Dar după aceea, prin Arondel Sușianu și cel de-al doilea, uite, îmi scapă momentul de față, sunt primele două istorii ale limbii și literaturii române. Amândouă... Ovidiu Sușianu? Al lui Arondel Sușianu. Și al lui Arondel Sușianu, nu Ovidiu Sușianu. Bineînțeles, aici apare Poetica lui Hașdeu, care e prima carte de istoria poeziei. Dar au avut așa, nu mai vorbim de Dosoftei și de toate. Doamne, acum că veni vorba... istoria, care, practic, cultura de la moldoveni ne vine, nu da, din zona asta. Există un rateu mare în literatura noastră, în istoria literaturii noastre, și acel rateu mare se cheamă Buda Ideleanu. Buda Ideleanu, când a scris Țiganiada și cei trei viteze, sau cum era se chema, cele două poeme, a creat o operă literară cu trei etaje deasupra ceea ce exista la acel moment. În acel moment, în țările românești, era o literatură Eloschie în Ardeal, practic, mult na. Sub nivelul lui Buda Ideleanu. Eloschie în Ardeal. O scrie în Ardeal și nu numai că o scrie în Ardeal, nu se află de ea nimic, domnule. N-a avut circulație, nu s-a publicat imediat. El a fost respins de Universitatea din Iași și a dorit tot timpul să se mute la Iași, să devină cadru universitar la Iași, dar și este... regretabil că acea operă literară s-a publicat după ce a apărut Eminescu și a apărut... Domnul profesor, trebuie să luăm o foarte scurtă pauză. Vom începe cea de-a doua parte cu un... Adică vreți să vă întoarceți la subiect. Un clip, dar nu, chiar practic vom continua cu acest subiect, pentru că vom începe cea de-a doua parte cu un clip despre un personaj, un personaj central al acestei uniri din 1918, vorba de Constantin Stere, un om care a fost, a ajuns să fie controversat, un idealist, practic un mare jurnalist, un scriitor și un om care a crezut în idealuri politice. Din această cauză a ajuns să nu fie înțeles de cei ai vremii. Cum și astăzi, iată, domn profesor Coja nu este înțeles de toată lumea. Revenim deci după pauză și după acest documentar foarte, foarte interesant. Iunie 1865, zorii primei zile de vară. Miros de maci se împrăștie în aerul proaspăt al dimineții. Undeva, pe malul drept al Nistrului, într-un spațiu prin excelență românesc, lipit pe nedrept de Rusia țaristă, vine pe lume cel de-al treilea fiu al familiei Stere, Constantin. Casa bătrânească fusese clădită pe coasta de nord din Marea Cotitură a Nistrului cu fața principală spre sud. Cam la mijlocul clădirii înaintea un cerdac mare, deasupra căruia se ridica un fronton pe coloane de piatră și care apărea deasupra văii Nistrului ca un fel de turn. Descrie Stere în câteva tușe parte din frumusețea construcției boierești, aparținând unuia dintre marii latifundiare ai Moldovei acelei perioade. Cerepcău, sigur că a păstrat, din păcate, mai puțin din ceea ce i-a aparținut familiei boierești Stere. Satul a fost domeniu al familiei sale, să nu uităm. Și totuși, timpul și vremurile au păstrat aici amprenta existenței lui Constantin, în spațiul urgisit de vitregiile cărmuirilor nedrepte care și-au dorit ștergerea oricăror dovezi că, în acest colț de lume, s-a născut unul dintre patrioții importanței neamului românesc. Aproape de centrul satului a fost păstrată până astăzi o casă care a aparținut din totdeauna familiei.
A viețuit aici doar perioada copilăriei până să meargă la școală. A făcut probabil aici primii ani de școală, școala primară, pentru că apoi să se regăsească la Chișinău, la gimnaziu și apoi la seminarul teologic, astfel încât Ciripcăul este apoi evocat doar prin sosirile sale frecvente aici. Una dintre încăperi recompune zona de lucru a cărturarului. Nu a avut un birou la Ciripcău, pentru că nu aici s-a desăvârșit ca scriitor și om politic. Biroul de lemn masiv este însă precum cel pe care Stere l-a avut la conacul din Bucov, unde și-a finalizat romanul Fluviu în preajma Revoluției. Era, deci, un băiat îndrăzneț. Desigur, îi spunea lui taică-său că toți țăranii trebuie să aibă pământ. Și era nedumerit de ce oamenii simpli n-au pământ, au puțin pământ. El participa în aceste cercuri narodniciste care se constituiseră și erau și la Chișinău în vogă, discutau și răspundeau literatură subversive, texte care au interzise de autoritățile țariste și în momentul în care au fost prinși, s-a făcut percheziție, s-au găsit la ei fel de fel de broșuri ilegale, pe atunci populare în tot Imperiul Țarist. Ideile narodniciste și apartenența la cercurile revoluționare sunt motivele pentru care, la 20 de ani, Stere este exilat în Siberia. 7 ani durează surghiunul. Este perioada pe care tânărul Stere o dedică exclusiv de săvârșirii propriei educații. Citește mult și organizează conferințe alături de alți deportați politic, tineri sau mai vârstnici intelectuali ai vremii. Cu certitudine a scris. Nu s-a păstrat nimic, pentru că în exilul siberian era foarte greu să păstrezi manuscrise, să le elaborezi și să le poți și păstra. Cei mai mulți dintre ei, sigur că el scotea o revistă acolo, la care a scris și a publicat o revistă a celor exilați. Este clar, trebuie să vedem unde și dacă s-au păstrat numere, exemplare. Ele sunt numai în memoriile celor care au fost deportați în Siberia. A avut orientări prea de stânga pentru liberali și prea de dreapta pentru socialiști. Nici atunci, nici mai târziu, Stere nu a fost comod pentru mai mari timpului. N-a fost comod nici autorităților bolșevice din Rusia, dar nici comuniștilor aflați de cealaltă parte a Prutului. Și l-au interzis vreme de jumătate de secol. A descoperit prea devreme că este român. De elev a descoperit că este român. Învățătorul lui din școala privată, din primele 4 clase, l-a învățat că este român. A deranjat faptul că a făcut această unire pe toată lumea, dar mai ales pe Partidul Comunist Bolșevic al Uniunii Sovietice. Constantin Stere spunea despre el însuși: eu nu sunt om politic, eu sunt un publicist, un om care gândesc asupra lucrurilor importante de interes obștesc și pentru care simt chemarea să îndrumez lumea. Acesta a fost Constantin Stere, un om care a înființat Partidul Național Țărănesc, unul dintre cei care au înființat Partidul Național Țărănesc și care ulterior nu a mai fost, a fost eliminat din partid, a fost scos din partid în ciuda voturilor pe care le aducea din Basarabia. Un om care s-a retras ultimii ani din viață și petrece retras la Bucov, în Prahova, de altfel l-ați și văzut în imagine pe fostul președinte al Consiliului Județean Prahova, domnul Mircea Cosma, care, în ciuda problemelor pe care justiția, până la urmă, sigur le va rezolva, nu se poate spune că nu a avut o activitate culturală extraordinară, ridicând foarte multe monumente prin fundația sa, Fundația Mihai Viteazu. Mi se pare că a ridicat peste 1000 de statui, plăci memoriale și alte acțiuni, alte monumente destinate. De statui nu puteau fi. Peste 1000 de plăci comemorative și așa mai departe. Da. Alta. În orice caz, un efort extraordinar depus de acest om în slujba istoriei, în slujba culturii, inclusiv această fundație Constantin Stere de la Bucov, pe care i-ați văzut efigia pe filmuleț, a fost ajutată de Fundația Mihai Viteazu, condusă de domnul Cosma și, cel puțin din acest punct de vedere, merită toate aplauzele mele, cel puțin. Domnule profesor Ion Coja, vă salut din nou, să continuăm această discuție despre controversele naționalismului
și Basarabia. Acum aș merge pe ideea dumneavoastră, care este sigur valabilă și indiscutabil importantă, și anume că de fiecare dată s-au găsit lideri spirituali care să facă, să scrie, să lucreze, să transmită în jurul lor și către oamenii din păturile de jos ale țării, ale neamului, să transmită un mesaj care a contat apoi după câteva luni sau după un an, când s-a evit ocazia unei manifestări directe. Și care a reprezentat un reper, a acumulat cumva, a adunat sigur că toți vectorii aceștia. Și unul dintre ei, în privința Basarabiei, este sigur Stere. Este Stere, a fost Panhalipa, da, eu, Inculeț, Ion Inculeț, eu sigur, mă gândeam zilele trecute, greu înțeleși de regat după aceea, greu înțeleși de România Mare. Mă gândeam zilele trecute să fac un memoriu la Academie. Ideea mi-au dat-o ciobanii care au manifestat la Parlament acum vreo două săptămâni. Și o să vă și spun de ce. Da, ideea de acolo vine. Voi face un memoriu la Academie pentru a le atrage atenția domnilor academicieni că dacă există vreo meserie, vreo îndeletnicire care a avut un impact colosal, decisiv, asupra istoriei noastre, a istoriei neamului nostru, acea meserie, acea profesie este cea de oier, de cioban. Da, da. Ciobanii au făcut pentru istoria României o mulțime de lucruri, de servicii incomensurabile, pe care nu le-a făcut nici agricultorii, țăranii care lucra pământul. Sedentarii, da. Da, n-au făcut pentru istoria noastră așa de mult. Ce au făcut ciobanii noștri prin transhumanță, mergând cu oile în toate direcțiile și răspândind prin acest periplu în căutarea unei ierbi verzi, dulce și pentru mioarele lor, au răspândit graiul, legendele. Dacă căutăm ceva asemănător, găsim numai la navigatorii care au răspândit, să zicem, cultura și limba engleză și alte culturi prin acești, să zicem, marinari, navigatori. Ciobanii români, și nu o spun eu acum, au spus-o alții înaintea mea și au spus-o cu multă dreptate, ciobanii români prin transhumanță sunt una din explicațiile pentru faptul că limba română este o limbă foarte unitară. Pentru că ei unde au mers, au intrat în contact cu populația locală, diverse echipuri, și au constituit pentru românii de pretutindeni un model viu de limbă română. Și cam toți ciobanii care au participat la actul, la practica transhumanței, au fost din aceeași zonă. Un model de zonă, primitiv, din sigur, zonă, un model, sudul Ardealului. Un model limitat și primitiv, pentru de că ce? Fondul de cuvinte utilizat de ciobani probabil că era destul de restrâns. Păi, domnule, adică nu știu dacă putem să-l comparăm, de exemplu, cu fondul de cuvinte utilizat de preoți. Nu. Prin Biserica Ortodoxă, cred că... Când vorbim de unitatea limbii române, lucru de care s-au mirat toți dialectologii care au studiat limba română, s-au mirat pentru că orice țăran din sud și din nord se întâlnește, se înțeleg între ei în românește, ceea ce nu se întâmplă în Franța, în Germania, în Italia. În română, în România, un sătean analfabet din Bucovina se înțelege foarte bine cu un sătean analfabet care n-a văzut școală, n-a văzut televiziune din Dobrogea bine, sau și din în Banat. Italia se întâmplă la fel. Nu se întâmplă, dragul meu. Eu deci am și din nordul Italiei până în sudul Italiei, n-am auzit. Adică sunt diferențe de atacare a frazei. O clipă. Stați, unii sunt mai lenți în vorbire. Din experiență personală, da, nu? E prea târziu. E prea târziu. Da, mă rog, sigur. Un fel de anchetă, e prea târziu. O treabă ca asta trebuia făcută acum 100 de ani și ați fi constatat că lombardul nu se înțelege între... cu sicilianul. Da. Da. Lucrul ăsta e consemnat de alții, nu trebuie să-l confirmați dumneavoastră sau eu. Deci,
Miracolul limbii române înseamnă mai multe lucruri, nu numai vechime, și înseamnă și acest detaliu. Pe o suprafață foarte mare, limba română este o limbă care se vorbește pe o suprafață foarte mare în Europa. Puține limbi se mai vorbesc pe o asemenea suprafață. Ei bine, de la marginea de vest până la marginea de vest, diferențele dialectale sunt puține, neimportante. Da, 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 da. În vreme ce la alte limbi, la Germania cel puțin vestită pentru faptul că nu se înțelegeau între ei nemții, pe caz clasic și oarecum de râsul lumii. Prizonierii germani din Franța în primul război mondial erau din toată Germania și nu știau germană literar, erau oameni simpli. Da, Hochdeutsch, cum vorbeau fiecare ca în satul lui și nu se puteau înțelege între ei nemții. Da. Și au sfârșit prin a se înțelege între ei în franceză, în franțuzești. Comentează fenomenul ăsta Antoine Meyer, marele lingvist care face caz de povestea asta. E așa ceva la român nu s-a întâmplat. Și asta se datorează acestei transhumanțe, spune circulații. Da. Ca o circulație sangvină a fost în teritoriul românesc. Da, al ciobanilor. Iar ciobanii aceștia au avut un rol important și în Basarabia. Asta vreau să vă întreb. Că... În Basarabia, foarte multe sate, mai ales de dincolo de Nistru, sunt sate întemeiate de ciobani ardeleni. Ajunși cu oile pe acolo și cărora le-a plăcut cum e pe acolo și s-au rămas. Au făcut sălași, au făcut întâi o stână din care n-au plecat, apoi au adăugat niște case, niște acareturi și s-au trezit cu, până la urmă, cu o așezare, cu și o localitate. Și spuneați că se duceau, nu, prin Bugeac, probabil spre Crimea, da. Bunicul lui maică-mea era cioban din Rășinari și mergea în Crimea cu oile. Și venea cu oile odată la 2 ani. Și venea așa mai mult de fudulie să-l vadă satul câte oi are. Că nu era nevoie să vină. Acolo o ducea foarte bine. Dar așa era obicei. Veneau ciobanii, mergeau cu oile. Unii au ajuns și în Caucaz. Și a prins revoluția acolo. 1917. Și au rămas, pentru că n-au putut să mai întoarcă, au rămas pe loc și au întemeiat sate în Caucaz. Este prima oară când aud, da, interesant. Au fost găsiți de Gusti. Dimitrie Gusti i-a înregistrat. A fost o mare plăcere pentru echipa lui să facă investigații printre acești români. Ei bine, în 1917, când s-a pus problema Basarabiei să vină alături de țară, a fost nevoie de niște lideri spirituali care să înflameze spiritul popular. Și pentru asta a fost nevoie de bani. Pe lângă liderii de genul Stere, adică basarabeni din Halipa și alții din partea locului, a fost și un ardelean care a venit în Basarabia special, a plecat din Ardeal în Basarabia ca să facă propagandă românească pentru unire. Și acest ardelean a căutat bani, avea nevoie de bani pentru propagandă. Și s-a dus la ciobanii ăștia ardeleni, mocani, la mocani, toți ziceau că sunt mocani, așa, sau țuțuieni. S-a dus la ei și le-a spus, dați-mi bani pentru unirea Basarabiei cu țara. Că vor să se unească și ei, așa cum vrem și noi în Ardeal să ne unim cu țara. Și ciobanii ăștia care aveau un chimir foarte lat, au băgat mâna în chimir, au scos bani serioși și cu banii ăia Onisifor Ghibu a făcut presă unionistă în Basarabia. Când l-am întâlnit pe Eugen Doga, mare compozitor, m-am uitat așa la el cu plăcere și am spus, dumneata, la câta generație ești în Basarabia, în Transnistria? S-a mirat de ce mă întrebi așa. Zic, pentru că mata ești din Ardeal, domnule. Mata ești din bunici sau străbunici din Ardeal. Și că da, bunelul, zice, a venit din Ardeal cu oile. Așa cum a venit și bunelul meu cu oile din Transilvania, în Dobrogea. Și
vreau să scriu la Academie, să le fac, să fac atenți, domnule, profesia asta de oier trebuie încurajată să nu dispară, pentru că dispare un factor de istorie românească esențial. E foarte adevărat. Și cel puțin ar trebui protejată. Dacă nu cumva ar trebui marcate aceste trasee ale transhumanței, cel puțin care au avut legătură cu asemenea evenimente istorice. Ar trebui cumva să apară în studiile, în cercetările Ministerului Culturii, sau mă rog, ale diversilor. Eu am fac un pic aluzie în cartea pe care chiar, v-am adus-o. Uitați, o să prezint această carte. De fapt, este o altă lucrare mare, importantă, a profesorului Ioan Coja. Se numește Șeitanii. Mie tot îmi vine să folosesc pronunția din sud. Pronunția turcică, da, Șeitan, da. Da, mă rog, pronunția arabă. Românească este Șeitan. Șeitan la turci, la islamici, este diavol, Șeitan. Satan. Satan, e același da, cuvânt, da, cu diverse pronunții exact, diferite. Exact. Șeitanii sunt neamul. Așa, ăsta este primul volum. Stați să vi-l arăt și pe următoarele, dacă tot avem camera fixată. Da? Iată, deci cele trei volume ale noii lucrări ale domnului profesor Ioan Coja. Primul volum roman. se numește Vin rușii. Pardon, vin americani. Domnule, extraordinar. Domnule, numai la ruși. Numai la ruși. Act manche se cheamă asta. Deci vin americani se numește. Se dor de ruși, am impresia. Paris by Night, al doilea. Uite, deja au venit americanii. Paris by Night. Paris titlul. By Night. Paris by Night. Da. Gay Paris. Și lepădarea de Satan, în fine. Deci încheiați. Eu am reușit ca această trilogie din toate punctele de vedere să crească de la un volum la altul. Este mai bine scrisă literar vorbind, iar problemele care se pun sunt din ce în ce mai grave, mai importante, culminând cu volumul 3 care se cheamă, cum se cheamă, Lepădarea de Satan, care înseamnă, are mai multe semnificații. Cine va ajunge să o citească, se va întreba la care Satan s-a gândit exact, autorul. Exact. Și, mă rog, sunt mai mulți posibili. Deci este practic o istorie. Nu, este un roman, domnule. Este un roman, dar care se un referă la care perioada... Se petrece, da? Propriu zis, în toamna lui 1989, cu inserții în trecutul familiei, al meu și așa mai departe, unele dintre ele mergând pe direcția respectivă, adică de care am vorbit, Mocani din care mă trag eu și a căror istorie o știu oarecum, care au marcat și Viena, au marcat însă și Basarabia. Sunt două direcții în care Mocani au mers și au făcut istorie. Istoria cea mai importantă au făcut-o însă în Răsărit, unde au lățit teritoriul de limbă română. Limba română are un teritoriu. Acest teritoriu a fost restrâns la începutul, să zic, în Evul Mediu sau mai înainte. Și el tot timpul s-a lărgit. Spre deosebire de toate popoarele din Eurasia. Noi românii ne-am lățit teritoriul de limbă înspre Răsărit. Toate celelalte popoare europene au încercat, care au încercat spre Răsărit și n-au reușit. Bine, și poate și pe s-au fondul, lățit spre vest. Poate și pe fondul unor teritorii mai puțin populate în est. Dom'le, asta rămâne de văzut. Da. Dar și nemții au vrut să meargă în Nahosten și n-au reușit. Și Napoleon a vrut, da. Numai iată, noi românii am reușit. Acum și NATO. Am reușit și am făcut descălecatul din Moldova și până am trecut Nistru, am trecut și Bugu și unii au ajuns și în Kazahstan. Și avem români și în Vladivostok. Ăia nu de bunăvoie ajuns și acolo. Ar trebui să-i căutăm. Cartea, trilogia aceasta are... E povestit la persoana întâi, deci eu aș fi eroul acestei povești, dar nu sunt eu eroul. După părerea mea, eroul trilogiei mele, în mod intenționat,
este limba română. Am pretenția, într-adevăr, da. Am pretenția că am făcut din personaj. Limba română personaj în această carte. Ea intervine, limba română, în câteva momente cheie ale ale fabulației, ale narațiunii. Da, mă rog, odată sper să-l invit și pe cunoscutul autor Mircea Tomuș, care are o carte extraordinară. Da, despre Ardeal. Aripile demonului, da. O carte extraordinară, o quadrilogie deja. Da, aia este foarte documentată. Foarte documentată, da. De asemenea, unul din mari autori, zic eu, și mari autori de antologii poetice. Domnule, ce a făcut Mircea Tomuș este diferit de ce am făcut eu. Da. El a mers ardelenești. Și adică am anunțit, tot ce scrie acolo este documentat. Nu bat câmpii, nici eu. Dar am băgat literaritate mai mult. Am băgat mai multă fantezie, ceea ce el nu și-a permis ca ardelean. Domnul profesor, nu mai avem mult până la finalul emisiunii. Nu mi-ați vorbit despre creația populară, practic, despre importanța, fără îndoială, covârșitoare, dacă ne gândim numai la Miorița și la ce semnifică ea pentru cultura noastră, cu totul altfel decât se întâmplă în cazul altor culturi occidentale. Doamne, de pe teritoriu de limbă română s-au cules 1000 de variante ale Mioriței. Așa ceva nu mai există, nicio cultură. Deci asta dovedește o genialitate, dovedește o trăsătură unică din punct de vedere al creației a poporului, poporului român. Noi trebuie să cred că ar trebui totuși fim să facem conștienți de ceea ce am făcut noi și n-au făcut alții. Da. Așa cum toți, indiferent ce neam sunt, ce popor sunt, trebuie să vină în față cu ceea ce au, ceea ce aparține excelenței lor, prin ceea ce ei sunt deosebiți de ceilalți. Eu cred că ar trebui totuși să facem și încă o emisiune despre aceste controverse ale naționalismului și Basarabia. Pentru că, iată, cumva Basarabia începe să fie aruncată, văd, în ultima vreme, de către diversi jucători politici, în zona, domne, dar tot aveți voi ce aveți cu Basarabia, aia, mai lăsați-o că ăsta e naționalist și așa mai departe. Emisiunea aceea... Eu cred că ar trebui să facem și despre marile spirite ale culturii culte și nu numai ale culturii și ale bisericii, care au militat și militează pentru acest ideal. Acum nu vorba numai de unire. Eu am lansat sintagma care mă felicit că am nimerit-o așa bine, sintagma școala basarabeană. Domnule dragă, așa cum a existat un aport teribil al Ardealului pentru salvarea românismului într-un moment greu, când eram prea mult grecizați, prea mult strânși de ruși din toate direcțiile, aici în Moldova și Muntenia, Ardealul, care era puțin liber față de influența greacă și rusească, a dat școala ardeleană. Și cu asta s-a salvat neamul. Mă rog, acum, aici... în momentul de față, de vreo mai mult de 30 de ani, eu simt și aduc dovezi că românismul este susținut cel mai tare de dincolo de Prut, și am numit școala basarabeană, ceea ce ne vine de acolo, pe linia Vieru, Ungureanu și ceilalți scriitori și creatori, cum este Doga și alții, și mai ales pe linia, pe linia tineretului din Moldova, din Basarabia. Bun, acum să nu uităm însă că și pe linia slavonă, și pe linia slavă sau slavonă, ne vine... să spunem, conștiința bisericească. Și practic, cum să vină conștiința bisericească pe acolo? Domnul profesor, dacă nu ar fi existat... Noi am dat conștiință bisericească slavonilor. Gândiți-vă numai câți sfinți părinți, mă rog, chiar trecuți în rândul sfinților, au venit din zona Rusiei, din zona
chiar uite că vine acum Serafim de Sarov și alți, mulți. Aia sfinții dintre... sunt numai în cărți, dragă. Credința nu stă în... Nu știu, mă rog, se chiar bazează au fost modele și a existat o permanentă susținere între bisericile Estului. Ceea ce nu este puțin lucru. Dacă noi ne-am fi bazat doar pe cultura venită dinspre vest... Dar cine a spus asta? Dacă ne-am fi bazat numai pe asta sau n-am fi avut contraponderea estică, eram de mult catolici. Cultura noastră... Deschideți acum o discuție la care nu vă împingea nimica. Povestea asta domnul profesor, lăsăm această discuție deschisă pentru o emisiune viitoare. Chiar vreau să o discutăm, inclusiv așa, într-un regim de controversă. Înainte de a încheia, vă rog să dați voie să spun fraza cea mai importantă. Vă rog. Și anume, bisericile ortodoxe, cele mai importante, au trecut printr-un experiment ateist, comunism. Peste tot. Nu neapărat. Nu, o clipă. Dați-mi voie să răspund ideea mea până la cap. După aia. Deci, cele mai importante biserici ortodoxe au trecut prin această probă, prin acest deșert comunist. Și care a fost rezultatul? Cine a ajuns dincolo de deșert în neatins? Numai noi am ajuns, domnule. Domnul profesor, dar nu cumva fusese înainte în vest Revoluția franceză un experiment de mai lungă durată, că în cadrul ortodoxiei, Biserica Română Ortodoxă este cea mai importantă componentă a ortodoxiei. Încearcă acum Kiril al Moscovei să împingă Rusia în față. Dar cu ce să o împingă, domnule? Cu milioanele de ruși care au renunțat la credință în vremea comunismului? Doamne, milioane de români au renunțat. N-au și renunțat. Suntem numai de 20 de milioane. Nu scoate, păi, domnule. Uitați-vă numai la acțiunile care au avut loc. Hai să lăsăm această discuție. Nu vreau să vin acum cu cifrele. Vorbiți de milioane de români care au lăsat credința, faceți o mare greșeală. Nu o exagerare enormă. Aș vrea să fac o mare greșeală să exagerez, dar din păcate, iată și sondajele și cifrele. Ce sondaj? Nu sunt de partea mea. Tocmai, domnule, sondajele ne arată că suntem poporul cu cea mai temenică credință în Dumnezeu. Nu mi-ați mai permis, pentru că ne-am lungit cu această discuție, să mai dau un clip în final, dar rămâne pentru data viitoare să revenim. Sper că nu un clip ateu. Nu știu, depinde cum erau cei care au făcut unirea de la 1918. Mai erau printre ei și din aia și din aia. N-au fost atât din fericire. Bine, domn profesor, vă mulțumesc foarte mult pentru această emisiune. Stimați telespectatori, săptămâna viitoare vom avea o întâlnire prestigioasă, spun eu, o să vedeți despre cine este vorba. Iar în scurt timp vom reveni alături de domn profesor pentru a discuta despre controversele naționalismului. O seară bună!